comunică, că Mortan a fost prima care a început să dărâme gardul montat în jurul șantierului. Eu am fost sunată, rugată frumos, mă scuzați, e greu, să vin să-i ajut. Totul e închis, blocat, atunci zic să vin să-mi deschid ușa într-o construcție ilegală. Și atât, dacă tot și ilegal, am drept și eu să dau cu picioarele în poartă. Locatarii blocului de pe strada Bănurescu-Bodoni sunt nemulțumiți de șantierul de la parter. Ei susțin că acolo un agent economic ar construi ilegal un restaurant. S-a dat în arendă, fără licitație. Locatarii nu au dat semnăturile. Nu a fost făcută întâi și întâi expertiza tehnică a casei. Săpat adânc de tot, vreo 10 metri în jos, subsolul. A clătinat casa ca după 10 baluri de pe scara Richter. La fața locului a venit și directorul firmei care construiește restaurantul. Acesta nu prea a vrut să discute cu locatarii, dar a negat acuzațiile acestora. E adevărat, nu aveți actele care să vă permită? Toate actele sunt. Toate actele. Puteți să ne le prezentați? Nu au toate actele sunt în regulă. Contactat de ProTV, viceprimarul Nistor Grozavu a declarat că nu știe despre această problemă, iar funcționarii Preturii Râșcani nu au fost de găsit pentru a comenta situația.